Bun găsit! În timpul nostru petrecut pe insulă, încercăm să vedem cât mai multe locuri frumoase. Astfel, în seara asta, am plecat către Nidri, din Vasilichi. Am făcut în jur de 32 de minute pentru a vedea, printre altele, și cascada Nidri. Am văzut postări pe internet că este foarte frumoasă și am decis să venim să o vedem și noi. Chiar era un obiectiv de neratat. Dacă tot am venit în zona aceasta, să vedem și această cascadă. Se merge cu mașina până într-un anumit loc. Există o parcare amenajată. Nu se percepe nicio taxă. Apoi, după aceea barieră, se merge la pas, o porțiune de asfalt, după care pe pietre, după cum vedeți. Aceasta este poteca care ne duce către cascadă. Drumul este cam greu, cărare, de fapt, poteca. Dar facem un efort. Cu toate că ne-am îmbrăcat de oraș, ne-am hotărât în ultimul moment să venim la cascada asta. Într-adevăr, este ceva deosebit. Chiar deosebit. Aici, dacă aveam echipamentul la mine, mă băgam în apă. Dar, din păcate, nu îl am. Sunt îmbrăcat de oraș. Merita o mică baie aici. Așa se vede de sus. Am urcat pe aceste trepte cam abrupte, dar totuși se poate vedea o priveliște frumoasă, într-adevăr. Nu știu ce-i cu țeava aia acolo. Probabil că atunci când nu curge suficientă apă din munte, mai compensează pe țeava aia. E ceva ciudat aici pentru că văd și o fereastră.
ce-o fi cu fereastra asta aici. Pare amenajată toată treaba asta, dar nu văd nicio ușă. Cam de acolo ar veni apa. Dar momentan e puțină. Probabil când va ploua, va fi mai multă apă. Am omis un lucru când am mers spre cascadă. În apropierea parcării există această terasă cafenea unde vă puteți relaxa la umbra acestor copaci. Și de la cascada Nidri am ajuns în cea mai animată stațiune din Lefkada, care se află la 20 de kilometri de Vasiliki și la 16 de orașul Lefkas. Aici merită să vezi portul plin de iahturi, embarcațiuni și o frumoasă promenadă. Numeroase taverne, restaurante, cafenele și magazine. Se fac excursii cu barca spre insulele Scorpio, Meganisi și alte golfuri spectaculoase. Nidri este locul ideal dacă vrei viață de seară și atmosferă animată, plimbări pe faleză, excursii pe mare și multe opțiuni de masă și cumpărături. Uite ce frumoasă e clădirea asta. Am zis că dacă mai venim o dată aici, ne cazăm în Nidri. Mai sunt și pe aici. Cât ai făcut? Ai făcut o jumătate de oră. N-am făcut. Ia uite ce frumos. Ce restaurant superb. A, da, alea sunt departe și ei gremni. Să vin mâine. La 5 euro. Ai zis tu bine.
După cum puteți vedea, este foarte multă lume. Sunt foarte multe magazine, înghețată, suveniruri. Pe partea cealaltă, în stânga, către mare, sunt multe taverne, restaurante. Acesta este unul din vasele de care vă spuneam la începutul clipului, cu care se organizează excursii către cele mai frumoase plaje din Lefkada, plus că se poate ajunge cu ele în Kefalonia, se poate vedea insula Scorpiu și multe alte atracții care se găsesc în zona respectivă. Noi am fost și anul acesta și acum 2 ani în croaziera respectivă. Chiar a fost cea mai frumoasă parte a vacanței noastre. Anul trecut am fost în Kefalonia, anul acesta am fost la Tokos, insula Purcelușilor, și vă recomand și vouă să mergeți, că nu știți ce ratați. ¿Sí?